Împărătese cele alese mai înainte de veci, împărătese cele mai înalte decât toată făptura cerului și a pământului, care a venit oarecând la rugăciune la biserica din Vlaherne. Și se ruga pentru cei din întuneric, acestea și noi cu credință și cu umilință îi serbăm acoperământul ei cel luminos. Iar tu, ca ceea ce ai putere nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să grăim ție. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mă. Mulțimea arhanghelilor și a îngerilor, cu înainte mergătorul, cu teologul și cu soborul tuturor sfinților, împreună cu tine împărăteasa lor, stând în biserica din Vlaherne și ascultând rugăciunile tale pentru toată lumea, bucurie cântau ție. Bucură-te, bunăvoința Tatălui celui mai înainte de veci. Bucură-te, încăpere preacurată a lui Dumnezeu, a Fiului celui fără de ani. Bucură-te, locuință umbrită de puterea Duhului Sfânt. Bucură-te, mirare neîncetată a cetelor îngere. Bucură-te, spaima cea grozavă a puterilor celor întunecate ale iadului. Bucură-te, ceea ce ești întâmpinată în văzduh de heruvimii cei cu ochii mulți. Bucură-te, ceale cărei laude le cânte serafimii cei cu câte șase arii. Bucură-te, prea bunule acoperământ, căruia cu credință ne închinăm și noi neamul creștinesc. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mă. Bucură-te, bucuria noastră, de tot răul, cu cinstitul tău acoperă. Sfântul Andrei cu Epifanie, văzându-te în biserică în văzduh, rugându-te lui Dumnezeu pentru creștini,
au cunoscut că ești Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru. Și căzând la pământ, cu credință s-au închinat, Sfântului tău acoperământ cântând. Aleluia! Înțelegere neînțeleasă, ești născătoare de Dumnezeu Fecioară, pentru apărarea poporului celui drept credincios. Pentru aceasta vrăjmașii noștri nu pricep cât de puternică este rugăciunea Maicii Dumnezeu. Însă noi, bine știind atotputernica ta apărare, cu umilință grăim către tine. Bucură-te, prea milostivă, mângâierea tuturor celor scârbiți și împovărați. Bucură-te, povățuitoarea neadormită a tuturor celor orbiți și rătăciți. Bucură-te, ceea ce cu rugăciunile tale de grabă potolești mânia lui Dumnezeu, cea cu dreptate pornită asupra noastră. Bucură-te, ceea ce cu atotputernică amenințarea ta potolești patimile noastre cele rele. Bucură-te, puternică deșteptare a conștiințelor celor adormite! Bucură-te, prin care iadul suspină și duhurile răutății tremură! Bucură-te, prin care se deschid nou credincioșilor porțile raiului! Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mânt. Bucură-te, bucuria răul, cu cinstitul tău acoperă. Puterea celui preanalt umbrește pe cei ce cu credință și cu evlavie scapă la prea puternicul tău acoperământ. Căci numai ție, uneia prea sfântă și prea curată, Maica lui Dumnezeu, s-a dat, a împlinit toate cererile tale. Pentru aceasta, credincioșii de toate vârstele te măresc pe tine și pe Fiul tău cântând, aleluia. Aleluia. Având bogăție de milostivire neîmpuținată tuturor, până la marginile pământului, le-a întins mână de ajutor,
născătoare de Dumnezeu Fecioară. Bolnavilor le dai vindecare, celor ce pătimesc alinare, orbilor vedere și tuturor le dai toate. Fiecăruia după a lui trebuință, pentru aceasta cu mulțumire grăim ție. Bucură-te, tărie nesurpată și ocrotirea tuturor creștinilor! Bucură-te, cea din tâi înfrumusețare a sfintelor locașuri și altare! Bucură-te, îngrădirea cea sigură a tronurilor împărătești! Bucură-te, ajutătoarea neadormită a căpetenilor de orașe! Bucură-te, arhistrategă nebiruită a oștilor creștinești! Bucură-te, oglindă sfântă a dreptății pentru judecătorii cei nemitarnici! Bucură-te, minte desăvârșită a învățătorilor! Bucură-te, binecuvântarea caselor și a familiilor celor evlavioase! Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mă! De Dumnezeu Fecioară, tu ajută-ne nouă și stând înaintea feței altarului Domnului și ridicând mâinile tale, roagă-te ca Domnul Împăratul Slavei să caute la nevrednica noastră rugăciune și să asculte cererile celor ce cheamă numele Tău cel Sfânt și cântă Fiului Tău. Aliluia! Auzit-a Domnul Dumnezeu pe Iisus al lui Navi, rugându-se și-a poruncit soarelui de-a stat până ce-a biruit pe vrăjmașii lui. Și acum Domnul Iisus aude rugăciunile tale, împărăteasa aleasă a Duhului Sfânt. Pentru aceasta și noi păcătoși, nădăjduind la acoperământul tău, îndrăsnim a cânta ție ca Maicii lui Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce ești luminată de soarele cel veșnic, care ne luminezi pe noi cu lumina cea neînsărată. Bucură-te, ceea ce ai luminat tot pământul cu strălucirea preacuratului tău suflet. Bucură-te, ceea ce ai veselit
toate cerurile prin curăția trupului tău. Bucură-te, acoperământul și păstrarea sfintelor locașuri ale lui Hristos. Bucură-te, luminarea și înțelepțirea păstorilor, celor credincioși ai bisericii. Bucură-te, povățuitoarea monahilor și a monahilor care neîncetat slujesc lui Dumnezeu. Bucură-te, liniștea cea netulburată a bătrânilor celor evlavioși. Bucură-te, veselia cea tainică a fecioarelor și a văduvelor ce trăiesc în curăție. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mă. Văzătorul de Dumnezeu Moise, luptând oarecând asupra lui Amalek, când ridica mâinile, Israel piruia, iar când le lăsa în jos, atunci Amalek învingea. Însă ajutat de cei ce-l sprijineau, a biruit pe vrăjmași. Tu însă, o Maica lui Dumnezeu, ridicând mâinile tale la rugăciune către Fiul tău, deși nesprijinită de nimeni, totdeauna biruiești pe vrăjmașii creștinilor și ești scut nebiruit nouă celor ce cântăm Fiului tău. Aleluia! Văzut-te-au pe tine cetele sfinților stând în văzduh, în biserica din Vlaherne, ridicând mâinile la rugăciune către Fiul tău și Dumnezeu. Iar arhanghelii cu îngerii cântau ție cântare de mulțumire. Dă-și prin mâinile tale cele mai sfinte decât ale lui Moise. Întărește-ne și pe noi cei ce cu umilință cântăm ție. Bucură-te, ale cărei mâini sunt ținute la rugăciune de însăși dragostea și milostivirea ta cea către noi. Bucură-te că înaintea ta nu pot să stea vrăjmașii noștri văzuți și nevăzuți. Bucură-te, ceea ce izgonești din sufletul nostru patimile și poftele cele rele și spurcate. Bucură-te, ceea ce fără de ardere ții pe mâinile tale focul cel dumnezeiesc al lui Hristos și pe noi cei reci ne-a prins cu el.
Bucură-te alas în cununare a celor ce cu întreagă înțelepciune se luptă împotriva patimilor. Bucură-te convorbirea cea de-a pururea cu cei ce se nevoiesc în post și în tăcere. Bucură-te grabnică ajutătoare a celor obosiți de mâhnire și de întristare. Bucură-te ceea ce ne dai harul umilinței și al răbdării. Bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău, acoperă-mă. Propovăduitor al harului tău celui neîmpuținat și al minelor tale s-a arătat Sfântul Romano, dulce cântătorul când în vis a primit de la tine o foaie de hârtie spre mâncare, prin care înțelepțindu-se a început a cânta cu înțelepciune cu slava ta. Și a scris laude sfinților, cântând cu credință, aliluia. Ai fecioara lui Dumnezeu din aurora dreptății, pe soarele cel adevărat fiul tău, care a luminat pe toți cu înțelepciune de la Dumnezeu și a dus la cunoștința adevărului pe cei ce au credință și cântăție. Bucură-te ceea ce ai născut cu trup pe Hristos, puterea și înțelepciunea dumnezeiască. Bucură-te ceea ce ai rușinat înțelepciunea cea deșartă a lumii acesteia și pe cei orbiți de dânsa îi povățuiești la calea mântuirii. Bucură-te păstrarea dreptei credințe și învățătoarea dogmelor celor ortodoxe. Bucură-te ceea ce taie resurile și rătăcirile cele pierzătoare. Bucură-te ceea ce știi cele cu nevoie de prevăzut și la vreme le spui celor ce au nevoie de ele. Bucură-te ceea ce rușinezi pe cei mincinoși, ghicitorile cele deșarte. Bucură-te ceea ce în ceasul nedumeririlor ne pui în minte gândul cel bun. Bucură-te ceea ce ne oprești de la deprinderile cele vătămătoare și de la poftele cele rele. Bucură-te bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău, acoperă-mă. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi.
de tot răul cu cinstitul tău acoperă. Domnul atot văzătorul și îndelung răbdătorul, voința arată adâncul cel nemărginit al iubirii sale de oameni. Te-a ales pe tine pentru a-i fi lui Maică și te-a făcut pe tine creștinilor apărătoare nebiruită, că după judecata lui Dumnezeu chiar de-ar fi cineva vrednic de o sândă. Totuși, din acoperământul tău cel puternic, capătă vreme de pocăință și cântă, aleluia! Faptele sale pentru tine, preacurată Maica sa. Când s-a arătat prea minunatul acoperământ în mâinile tale, luminând mai mult decât razele soarelui și acoperind poporul ce era în biserica din Vlaherne, deci văzând de acest semn al milostivei tale apărării, cuprinși de spaimă și de bucurie, tu ți-au cântat ție. Bucură-te, acoperământ nefăcut de mână, care ca norul te-a întins peste toată lumea. Bucură-te, ceea ce ai ținut pe mâinile tale, pe fiul tău, și ar fi reul cel veșnic. Bucură-te că prin aceasta ne arăți milă și har nou în biserica ortodoxă. Bucură-te, stâlp de nor care ne acoperi pe noi, credincioșii, ferindu-ne de toate ispitele și de smintelile lumii. Bucură-te, stâlp de foc, care ne arăți nou tuturor calea mântuirii, chiar și în mijlocul întunecimii păcatelor. Bucură-te, vădită întărirea creștinilor nevoitori. Bucură-te, înțelepțire tainică a robilor lui Dumnezeu, celor tăinuiți în mijlocul lumii. Bucură-te, ceea ce pe mine cel gol de fapte bune nu mă părăsești, ci cu acoperământul și cu harul tău mă miluiești. Bucură-te, bucuria noastră, acopere-ne pe noi de tot răul cu cinstitul tău acoperământ. Ceea ce te-ai arătat din cer, îngerii te-au cântat, apostolii te-au preamărit, soborul ierarhilor și al cuvioșilor și ceata sfintelor femei te-au lăudat. Înainte mergătorul și cu teologul s-au închinat, iar poporul ce era în biserică cu veselie a cântat, aleluia!
Toate cele de sus și cele de jos, văzându-te pe tine, Maica sa, stând în biserică și cu umilință rugându-te lui Asis, cere-o, Maica mea, că nu mă voi întoarce de la tine, ci voi îndeplini cererile tale și voi milui pe toți care cântă ție. Bucură-te, chivot al legii, întru care se păstrează sfințirea a tot neamul omenesc. Bucură-te, năstrapă preasfântă, întru care se păstrează pâinea vieții celei veșnice pentru cei flămânzi de dreptate. Bucură-te, vasule, cu totul de aur, întru care s-a gătit pentru noi trupul și sângele mielului celui dumnezeiesc. Bucură-te, ceea ce iei în atotputernicile tale mâini, pe cei părăsiți de doctori. Bucură-te, ceea ce ridici din pacul durerii pe cei slăbiți cu trupul, dar nu cu duhul și cu credința. Bucură-te, ceea ce dai înțelegere și lumină celor ce sunt întunecați la minte. Bucură-te, ceea ce cu înțelepciunea ta ne împiedici din calea cea rea păcatelor și a patimilor. Bucură-te, bucuria noastră acopere-ne pe noi de tot răul, cinsticul tău acoperă-mă. Firea îngerească ți-aduce laudă, pentru că ești cu adevărat Maica lui Dumnezeu și apărătoarea tuturor celor ce se roagă ție, tu cu acoperământul tău cel dumnezeiesc, pe cei drepți veselești, pe cei păcătoși aperi, pe cei din primejdiu îi spăvești și te rogi pentru toți credincioșii care cântă aleluia. Cei mult vorbitori ca niște pești fără de glas nu se pricep cum să laude după vrednicie. Prasnicul cel mare al preacinstitului tău acoperă-mă, că-și toate cele grăite de dânsii nu sunt în stare a număra îndurările tale, dar noi văzând nenumăratele tale bine face, cântăm ție. Bucură-te, ceea ce ne păsești de molimă și de bolile cele aducătoare de moarte. Bucură-te, ceea ce păsești orașele și satele,
de cutremurul cel nepraznic al pământului. Bucură-te ceea ce cu mână tare ne izbăvești pe noi din revărsarea apelor și din cufundare. Bucură-te ceea ce cu roa rugăciunilor tale ne izbăvești pe noi de arderea focului. Bucură-te ceea ce ne scapi de foametea cea duhovnicească și trupească, hrănindu-ne cu pâinea vieții. Bucură-te ceea ce abați de la capul nostru loviturile fulgerului și ale trăsnetului. Bucură-te ceea ce ne mântuiești pe noi de nevălirea celor de alt neam și de ucigașii cei tăinuiți. Bucură-te ceea ce prin pace și prin dragoste ne izbăvești de vrăjmașii cei de o credință cu noi și de vrăjmășia casnică. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mă. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cinstitul tău acoperă. Vrând să mântuiască neamul omenesc din înșelăciunea vrăjmașului, Domnul cel iubitor de oameni te-a dăruit pe tine să fii Maică nouă pământenilor. Tu să fii nou ajutor, acoperământ și scutire, celor întristați mânduiere, celor mâhniți bucurie, celor asupriți apărătoare, și să scoți din adâncul păcatelor pe toți cei ce cântă. Aleluia! Preasfântă împărăteasă, cu îngerii stai împreună și te rogi zicând, Împărate ceresc, primește pe tot omul ce se roagă ție și cheamă numele meu într-o ajutor, ca să nu plece nimeni de la fața mea neajutat cine a ascultat. Această rugăciune auzindu-o, adunarea sfinților cu mulțumire grăiesc ție. Bucură-te ceea ce dăruiești cu roate binecuvântate pe cei ce lucrează cu dreptate și cu inimă curată. Bucură-te ajutătoarea și răsplătirea tuturor celor ce fac necuțătorie cu dreptate. Bucură-te mustrarea tuturor călcătorilor de jurământ și a celor ce agonisesc cu nedreptate. Bucură-te grabnică ajutătoare a celor ce sunt în primejdii, pe uscat și pe ape. Bucură-te ceea ce veselești cu roadele credinței pe părinții cei fără de copii. Bucură-te, hrănitoarea cea nevăzută a celor sărmani. Bucură-te, apărătoarea cea tare a celor ce sunt robiți și izgoniți. Bucură-te, îngrijitoarea cea neadormită
a celor ce sunt în legături și în temnițe. Bucură-te, bucuria noastră, acopere-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mă. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul. Cinstitul tău acoperă. Cântarea noastră, cea cu milință, auzindu-o, ia minte la smerita noastră rugăciune, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că pe tine te rugăm. Nu trece cu vederea glasul robilor tăi, la tine năzuim în năpaste, în mâhniri și în necazurile noastre, și înaintea ta stând, cu lacrimi ne rugăm și cântăm, aleluia. Primitoare de lumină, văzându-te pe tine la rugăciune în văzduh, în biserica din Vlahemne, poporul ce era de față a strigat, de unde este noua aceasta, ca să vină Maica Domnului nostru aici. Iar Sfântul Andrei cu Epifanie cu smerenie către tine se ruga zicând, bucură-te, Dătătoarea cea fără de zavistie a tuturor darurilor celor pământești și sufletești. Bucură-te, credincioasă solitoare a păcătoșilor, celor ce pun început de pocăință. Bucură-te, pururea împreună ajutătoare a celor ce se luptă împotriva patimilor și a curselor diavolești. Bucură-te, nevăzut în blânzire a stăpânilor celor tirani și cu un raf de fiară. Bucură-te, odihnă și bucurie tainică a robilor celor blânzi și primitori. Bucură-te, liniștea prea dorită a căsătoriților celor credincioși. Bucură-te, grabnică și fără suferință, desplecarea maicilor celor născătoare de prunci. Bucură-te, Maică, ajutătoarea noastră în ceasul sfârșitului nostru. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mă. Bucură-te, bucuria cinstitul tău acoperă. Harul cel dumnezeiesc cere nouă de la Fiul tău și Dumnezeul nostru, întinde nouă mână de ajutor,
depărtează de la noi pe tot vrăjmașul și potrivnicul. Împacă viața noastră ca să nu pierim cumplit și fără de pocăință. Și primește-ne în sălașele cele veșnice, ocrotitoarea noastră, ca bucurându-ne să cântăm. Aleluia! Acoperământ, te lăudăm ca pe o mare solitoare a noastră și ne închinăm ție. Ceea ce te rogi pentru creștini, noi credem și ne dăjduim că vei cere de la Fiul tău și Dumnezeul nostru bucuria cea vremelnică și cea veșnică. Pentru noi toți cei ce cu dragoste cântăm ție. Bucură-te, tare apărătoare a toată lumea, bucură-te, sfințirea tuturor stihilor cerești și pământești, bucură-te, binecuvântarea tuturor timpurilor anului. Bucură-te, călcarea curselor și ispitelor ce vin de la trup, de la lume și de la diavol. Bucură-te, prea puternică împăcarea celor învrășbiți. Bucură-te, ceea ce te înduri de cei disprețuiți și lepădați. Bucură-te, ceea ce ridici din groapa pierzării pe cei desnătăjduiți. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinsticul tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, de tot răul, cu cinstitul tău acoperă. O, preacântată stăpână, preacurată fecioară, născătoare de Dumnezeu, la tine ridicăm ochii sufletului și ai trupului nostru. Către tine întindem mâinile noastre cele slabe și din adâncul inimii strigăm ție. Caută la credința și la umilința sufletelor noastre. Acoperă-ne cu atotputernicul tău acoperământ. Și ne ispăvește de toate nevoile, iar în ceasul sfârșitului nostru, să stai lângă noi, omul tot bună stăpână, și să ne ispăvești de chinurile cele gătite pentru păcatele noastre, ca mântuindu-ne pururea să cântăm. Aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. O, preacântată stăpână, preacurată fecioară, născătoare de Dumnezeu, la tine ridicăm ochii sufletului și ai trupului nostru. Către tine întindem mâinile noastre cele slabe și din adâncul inimii strigăm ție.
caută la credința și la umilința sufletelor noastre. Acoperă-ne cu atotputernicul tău acoperământ și ne izbăvește de toate nevoile, iar în ceasul sfârșitului nostru să stai lângă noi, Pontul tot bună stăpână, și să ne izbăvești de chinurile cele gătite pentru păcatele noastre, ca mântuindu-ne pururea să cântăm. Aleluia! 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 O, preacântată stăpână, prea curată fecioară, născătoare de Dumnezeu, la tine ridicăm ochii sufletului și ai trupului nostru. Către tine întindem mâinile noastre cele slabe și din adâncul inimii strigăm ție. Caută la credința și la umilința sufletelor noastre. Acoperă-ne cu atotputernicul tău acoperământ și ne izbăvește de toate nevoile, iar în ceasul sfârșitului nostru să stai lângă noi, Pontul tot bună stăpână, și să ne izbăvești de chinurile cele gătite pentru păcatele noastre, ca mântuindu-ne pururea să cântăm. Aleluia! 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 Mulțimea arhanghelilor și a îngerilor, cu înainte mergătorul, cu teologul și cu soborul tuturor sfinților, împreună cu tine în părăteasa lor, stând în biserica din Vlahernă și ascultând rugăciunile tale pentru toată lumea, cu bucurie cântau ție. Bucură-te, bunăvoința Tatălui celui mai înainte de veci. Bucură-te, încăpere prea curată a lui Dumnezeu, a Fiului celui fără de ani. Bucură-te, locuință umbrită de puterea Duhului Sfânt. Bucură-te, mirare neîncetată a cetelor îngere. Bucură-te, spaima cea grozavă a puterilor celor întunecate ale iadului. Bucură-te, ceea ce ești întâmpinată în văzduh de heruvimii cei cu ochii mulți. Bucură-te, ceale cărei laude le cânte serafimii cei cu câte șase arii. Bucură-te, prea bunule acoperământ, căruia cu credință ne închinăm și noi, neamul creștinesc. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot rău.
cinstitul tău acoperă. Împărătese cele alese mai înainte de veci, împărătese cele mai înalte decât toată păptura cerului și a pământului, care a venit oarecând la rugăciune la biserica din Vlaherne și se ruga pentru cei din întuneric, acestea și noi cu credință și cu umilință îi sărbăm acoperământul ei cel luminos. Iar tu, ca ceea ce ai putere nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să grăim ție. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul tău acoperă-mă. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cinstitul tău.